Bună! Copiii noștri sunt atât de stresați în ceea ce privește învățământul, școala. Sunt stresați din cauza examenelor, sunt presați, sunt foarte, foarte, foarte neliniștiți și în special când se apropie examenele de final de an, ei sunt atât de în gânduri negative, oare o să reușesc, oare nu o să reușesc, dar ce o să fac? Oameni buni, încurajați-vă copii, spuneți-le în fiecare zi cât de minunați sunt, spuneți-le în fiecare zi că ei sunt inteligenți, că ei pot. Și profesorii trebuie să le spună același lucru, că ei pot, că ei se descurcă. Deoarece din momentul în care hrănim subconștientul copilului nostru cu gânduri pozitive, cu gânduri de încurajare, de pace și liniște, ei își dau voie să aibă încredere în ei, își dau voie să se autoeducă, se autoîncurajează, se privesc printr-o lumină total diferită. În momentul în care adulții încurajează și le dau sugestii pozitive despre ei, acestea se imprimă în subconștient și copiii noștri devin mult mai atenți, mult mai receptivi, mult mai cu mai mare încredere în ei. Așa că haideți cu toții să ne încurajăm copiii, să ne încurajăm pe noi adulții, să ne încurajăm între noi. Suntem aici o echipă, suntem aici suflete venite să fim o echipă, nici de cum să fim dușmani. Te îmbrățișez și sper să-ți fiu de mare, mare ajutor. Dacă ai nevoie de susținere, sunt aici. Ofer ședințe de hipnoterapie, am un canal de YouTube în care înregistrez meditații de ridicarea vibrației sufletului, de liniștire a sistemului nervos, pentru că noi avem nevoie ca sistemul nostru nervos să fie în pace, în liniște, în iubire și în abundență. Te îmbrățișez și îți doresc să ai o zi magnifică.